în România, în Arad, în apartamentul de pe strada Brud. Și ninge de în data de 25 ianuarie și ninge pentru a 5-a sau a 6-a ore anul ăsta. Mergeți în față, asta din fața apartamentului. Ești în chiar jos. Aici sunt în casa unde am închiriat apartamentul. Un apartament mare. Aici e patul unde dorm eu. Aici e pătuțul de lângă. Un balconaș. Un titel. Așa, caloriferul, lapul cu prosoape și cerșafuri. Patul unde dorm eu, cam dezordonat, dar în fine. Așa, începem turul Franței prin casă. Așa. Vom începe pe la ușă. Așa. ¿Qué quiere decir que estamos en la puerta y vamos a dar la vuelta? Esta es la zona chill out. Asta e zona chill out. O mică zonă de relax. O zonă unde bem cafea. Beau. Pentru că beau singurică. Așa, două fotoli, o canapea și măsă în mijloc. Așa am vrut eu să o numesc. Aici e bucătăria. Unde am fost mai devreme, aici este șpaițul, ca o cămară. Un almacén chiquitín donde guardo las especies y cosas así. Pues sartenes y oale, chaoane, chestii din astea, linguri, las cucharas y cosas así, ¿no? Esta es la cocina, le estoy haciendo yo comida. Îmi fac de păpică, îmi fac niște pure cu niște chisteluțe și ce mai vine mie pe chelie. Deocamdată mi-am spus la vasele că sunt îngătit. Așa, deci aici era zona chill out. Și aici e cuierul. Vorbesc jumătate spaniolă, jumătate română. Așa vreau eu. După aceea aici avem o cameră care văd că e puțin dezmontată. Așa. Cu o măsuță lângă. Bine, un scaun. Un fotoliu micuț. Așa, un televizor, firul de călcat. Bun. În camera asta nu avem un calorifer, deși nu e mult mai sigurat, mai bine de dormit vara decât iarna. Aici e o baie de servici care nu este amenajată în condiții, momentan. Cum nu e apartamentul nostru, cum nu e apartamentul meu, nu pot să-mi permit să fac nimic. Așa. Așa. Deci este camera unde dorm eu momentan. Așa. Aici este baia mare, care da, e amenajată momentan. Bine, s-ar putea și mai bine, dar... Oglinda, unde apar și eu. Oh! Aici e o mobilă unde mi-am pus eu parfumurile și eu în pijamale. Așa, feronul, placa de păr și chestii din astea.
Apoi avem o cameră care nu are lumină. Nu e deloc amenajată. E goală total. Și aici avem încă un fel de spațiu micuț unde se pot pune lucruri, rafturi și așa. Unde pot să se mai păstreze lucruri. Așa. Și asta este camera cea mai minunată din casă. Este camera fiicei mele. Este camera lui Andreiuța, fetița mea dulce, glopiorul ei, unde își pune ea pe masă telefonul, eu știu, căștile, să asculte muzică. Ce o mobilă micuță. Nu prea avem lumină în camera aceasta. Aici e un scaun, masă, televizor. Bagajul meu făcut că plec. Plec în weekend. Plec la niște rude și vreau să înregistrez, să le arăt apartamentul. Îmi place foarte mult. Aici dulapul. E prea puțină lumină, dar în fine e acceptabil. Așa se prezintă camera Andrei. Mă, că lumina este imposibil de puțină. Și cam asta este casa. Destul de mare. Îmi place mult. Mi-aș dori un apartament așa. Într-un viitor o să-mi iau un apartament în condițiile acestea. Îmi place mult. Și închidem video tot pe geam. Coș de gunoi în fața geamului. Ușa aici la intrare, că aici e geamul nostru. Geamul în apartament și ușa chiar după. Cam atât. Puțin mai jos unde sunt fetele acelea, un magazin nostru non-stop. Cam atât. Pupici din România, 2013, 25 ianuarie. Vă iubesc!